începe filmulețul al patrulea! Cu o gagicară durică care nu știe nimica. Așa, uitați-l pe cel mai prost pilot. Turbatul de la Notre Dame. Vă dă cine astfel. Te dai? Cine astfel că intră mașina asta în tine naiba, îmi face zob. A intrat și încet cu mine, a intrat încet pe mine și tot m-a... Cum mă pus să m-am spasă, dacă... Drept! Și terminăm filmulețul.